Te-ai întrebat vreodată de ce străbești greu, chiar dacă mănânci corect, faci mișcare? Răspunsul s-ar putea să nu fie în farfurie, ci în patul tău. Dacă dormi puțin și prost, corpul tău intră în modul de supraviețuire. Îți crește cortizolul, pofta de dulce și de ronțăieli fără sfârșit. Insulina o ia roaznă și fiecare bucată de mâncare se lipește direct de abdomen. Leptina, hormonul sațietății, scade și oricât ai mâncat nu te mai simți setulă. Iar grelina, hormonul foamei, explodează și simți că ai un stomac fără fund. Și ghiși ce? Exact asta te face să te trezești mai obosită, mai flămândă și cu zero chef de schimbare în fiecare dimineață. Adevărul dur este că poți să ții orice dietă vrei tu, dar dacă dormi câte 3-4 ore pe noapte, îți sabotezi metabolismul. Da! Am o soluție pentru asta, dar nu este pentru oricine. Este doar pentru persoanele care vor să schimbe ceva, să nu-și mai saboteze singure metabolismul. Uite, începe cu un angajament simplu. 7 ore de somn, fără telefon înainte de somn. Bea apă de primul lucru dimineața ca să nu îți mai dai peste cap ritmul circadian. Închide seara device-urile cu o oră înainte de culcare. Lumina albastră păcărește creierul și blochează melatonina, adică hormonul somnului. Rezultatul? Fără diete extreme, fără fometare, corpul începe să ardă grăsimea singur pentru că are semnalul corect. Ești în siguranță. Cum te poți relaxa? Câte nopți ți-ai sabotat deja procesul de slăbire doar prin lipsă de somn? Scrie-mi în comentarii și hai să vezi ce schimbări apar când pui odihna pe primul loc. Să nu mai stai la Netflix să pierzi 3 ore și dimineața te întrebi ce Doamne ai făcut azi noapte de te simți așa. Și problema e că o duci la nesfârșit. Ieși din cer, îți dai răstar, scrie-mi în comentarii.